Această poveste este din vremea judecătorilor, chiar înainte ca poporul Israel să aibă primul împărat. În localitatea Ramataim Tzofim, din muntele lui Efraim, locuia un bărbat pe nume Elcana. Acesta se căsătorește cu o tânără pe nume Ana, pe care de altfel o iubește foarte mult. În societatea evreiască erau importanți urmașii și pentru că din motive medicale Ana nu putea să aibă copii, Elcana își mai ia o soție și anume pe Penina. Aceasta din urmă nu a fost la fel de mult iubită ca Ana, însă Dumnezeu a binecuvântat-o cu 10 copii. Din pricina aceasta o necăjea mai tot timpul pe Ana, dar mai ales când mergeau la templu, adică un fel de biserică în vremea respectivă. Vă dați seama câtă suferință îi pricinuia Anei? Degeaba o reasigura Elcana de dragostea sa, că ea tot întristată era. De multe ori nu mânca și nu bea nimic, practic postea și se ruga lui Dumnezeu, dar parcă în zadar. Până într-o zi când Ana ia hotărârea să meargă iarăși înaintea Domnului la templu și insistă în rugăciune ca să fie vindecată și Dumnezeu să-i dăruiască un copilaș. Ana îi cere Domnului cu îndrăzneală, cu lacrimi și cu ardoare, un băiețel pe care, ce credeți, vrea mai apoi să-i ofere lui Dumnezeu. Wow! Asta da rugăciune. O cerere, dar și o promisiune în același timp. Însă, ce mamă ar fi gata să-și dea propriul copilaj după ce se chinuie să-l nască, să-l alăpteze și să-l crească? Iată că Ana este gata să facă acest sacrificiu din dragoste pentru Dumnezeu, numai să dea naștere și ea măcar la un copilaș. În felul acesta, Penina cu siguranță nu ar mai râde de ea și ar fi și ea mai fericită și mai împlinită. Chiar în momentul în care Ana se ruga, în templu se afla preotul Eli. La prima vedere, acesta are o părere proastă despre Ana și o cataloghează drept beată. Însă ea nu era beată, ci se ruga din toată inima lui Dumnezeu și doar buzele și le mișca. Când află care e de fapt povestea Anei, acesta o încurajează și îi dorește ca rugăciunea să-i se împlinească. Astfel, Ana merge acasă împreună cu Elcana și Domnul își aduce aminte de rugăciunea ei. Așa se face că Dumnezeu binecuvântează și o vindecă pe Ana, întrucât aceasta rămâne însărcinată și mai apoi dă naștere unui băiețel, pe care îl numește Samuel, căci Domnul i-a ascultat rugăciunea și i-a împlinit dorința. Cum Dumnezeu nu a uitat de Ana, așa nici ea nu a uitat de promisiunea făcută, astfel că, după ce înțarcă bebelușul, îl duce la templu și îl împrumută Domnului. Preotul Eli rostește o binecuvântare peste Ana și ce credeți? La scurt timp, aceasta se îndeplinește. Dumnezeu o mai binecuvântează pe Ana cu încă alți 5 copilași. Despre stăruința și perseverența Anei în rugăciune, despre rugăciunea cu credință care face minuni, despre răspunsul rugăciunii în termenii lui Dumnezeu, adică la timpul stabilit de El, despre respectarea promisiunii sau a juruinței față de Dumnezeu, despre mărinimia sau bunăvoința lui Elcana, deoarece acesta a fost de acord cu hotărârea Anei de a-l da pe Samuel Domnului, și, nu în ultimul rând, despre îndeplinirea sau exercitarea rolului de mamă prin grija arătată de Ana față de Samuel.